Penalitatea în căsnicie poate duce nu doar la despărțire, ci și la faliment. Un articol din noul cod civil îi răzbună pe cei încornorați și obligă pe infidel la plata de daune în cazul despărțirii. Legea îi protejează și pe cei care și-au promis să-și unească destinele. Logodna a fost reglementată. Poveste de dragoste, o despărțire poate să fie dureroasă pentru parteneri, mai ales dacă în relație a intervenit altcineva. Specialiștii în drept s-au gândit la suferința celor părăsiți și au decis că poate fi compensată în bani. Această solicitare o va adresa instanței odată cu cererea de divorț și instanța, în funcție de probele administrate, va hotărâ acordarea despăgubirii. Prevederea, preluată din jurisprudența statelor europene, a fost introdusă pentru a repara prejudiciile morale, rușinea și umilința simțite de cel trădat în dragoste. Introducerea acestui articol a fost primită cu entuziasm de către femei. Mai puțin încântați au fost bărbații, fiecare cu motivele lui. Da, să primească despăgubiri chiar foarte mari, chiar de tot. Asta ar însemna ca toți bărbații să plătească despăgubiri. Corect? Dar ce facem când înșală femeia bărbatul? Păi și atunci? A, nu, că femeia de la bani la femeie nu scoți vecii vecilor. La divorț, daune morale vor fi plătite și pentru violența fizică sau morală, consumul în exces de băuturi alcoolice sau părăsirea domiciliului. Nu doar pentru căsătorie. Codul civil cere responsabilitate. Chiar și în cazul logodnei, dacă unul dintre parteneri decide să o rupă subit, celălalt poate să ceară despăgubiri în instanță. Pentru dovedirea acestei legături, nu are nevoie de acte notariale, ci doar de martori. Magistrații care au lucrat la noul cod civil susțin că au reglementat logodna după ce tot mai multe plângeri în acest sens au fost depuse la judecătoriile din țară. Legea obligă de asemenea soții la sinceritate absolută. Salariul nu ar trebui să fie secret în timpul căsătoriei nici acum. În fond, căsătoria, dincolo de relațiile afective pe care se întemeiază, reprezintă o uniune de interese patrimoniale gestionate în comun de cei doi parteneri. Fiecare are dreptul la un venit al lui să facă ce vrea cu banii. A, că vor să pună în comun pentru binele căsniciei, asta e partea a doua. De acord sau nu, legea este lege, iar prevederile noului cod civil vor intra în vigoare de la 1 octombrie. O antenă de satelit.